Bun. A, nu v-am povestit despre mine pentru că nu văd sensul. Deci cred că dintre voi mă cunoașteți toți. E cineva care nu m-a cunoscut până astăzi sau n-a știut de existența mea? Cred că nu. Ah, hai să vedem în primul rând ce este un egregor. Cum se formează egregorul suferinței și cum ne influențează viața. Apoi o să practicăm această metodă de eliberare și tăierea conexiunilor energetice și ulterior o să intrăm în nevoile pe care le avem de a suferi. Eu am găsit până acum 12 nevoi principale, e posibil să fie mai multe. Începem cu ce avem și ulterior, dacă vor apărea altele, o să lucrăm în acel moment. Intenția acestei sesiuni este de a ne elibera de influențele subtile care ne mențin în durere, frici sau blocaje și să ne reconectăm la propria noastră putere interioară. Um, Acum, un egregor, da? Hai să pornim de la definiția simplă. Un egregor este un câmp energetic colectiv creat de gânduri, emoții, acțiuni repetate ale unui grup de oameni, în general. Cât de mare credeți că este egregorul suferinței? Așa, cam cât credeți voi că este de mare egregorul suferinței? Credeți că există cineva sau chiar ceva? Pentru că de data asta, orice suflet, da? Până și o găină suferă dacă e tăiată. Da? Deci este poate cel mai puternic egregor, după opinia mea. Și atunci, odată ce ne deconectăm, înțelegem cât de, cât, cât de dur este acest egregor, pentru că în cadrul lui se află egregoarele familiilor, inclusiv egregoarele religiilor. Spun egregoare pentru că nu știu cum să spun la plural, da? Creștinismul este un egregor, islamismul este un egregor. Gândiți-vă că religiile în general sunt bazate pe suferință, da? Banii sunt un egregor, bolile sunt un egregor, da? Egregorul e ca un nor energetic, așa, care plutește deasupra grupului și intră în fiecare celulă pentru a se hrăni din emoțiile și din atenția celor care sunt în acel egregor. Da? Vorbim despre egregorul suferinței, dar noi trăim practic interconectați prin aceste egregoruri, nu știu cum să le spun, care le știți mai bine, corectați-mă și pe mine. În consecință, egregorul suferinței este câmpul colectiv format din energia durerii, a fricii, a vinovăției, a neputinței, a tristeții și, practic, a tuturor emoțiilor de vibrație joasă. Da? De acolo, din egregorul respectiv, de fapt, în egregorul respectiv sunt ceilalți egregori mai mici. Da? Deci avem mare egregorul suferinței și în el egregorul vinovăției, da? Care de fapt este împuternicit prin acest egregor al suferinței, da? Avem egregorul rușinii, egregorul lipsei de încredere în noi înșine. Ok? Și ce e foarte important de înțeles aici, vouă celor care sunteți în Academie, că tu lucrezi pe convingerile tale limitative, pe convingerile tale negative. În fapt, negativ-pozitiv nu prea există. Sunt convingeri pe care le vrei să le ai în viața ta și convingeri pe care nu le vrei, da? De fapt, tu fiind conectat la egregorul suferinței, da? Degeaba tu faci ce faci și te întorci cumva cu un pattern în egregorul suferinței, sub altă formă poate, dacă comanda pe care ai făcut-o a fost foarte puternică și foarte la obiect, da?
chestia respectivă nu se mai manifestă în viața ta, însă vin cu putere altele. Vi s-a întâmplat până acum să simțiți că ați vindecat, să zicem, așa, între ghilimele, ceva și ulterior v-ați trezit că a ieșit altceva la suprafață. Dar Da. tu, poți să-mi dai un exemplu? Mă gândesc și dau până la sfârșit. Ok. E altcineva aici care poate să dea un exemplu? Nu prea aveți curaj în seara asta? Cu toate că le simțiți. Mădălin, Eu am o întrebare. te rog. Uh, Eu aș căuta și aș vrea o soluție ca să transformăm direct egregorul respectiv. Să-l transformăm din suferință în ceva bun. Și gen când oamenii transmit sau așa suferința respectivă să se întoarcă pe mod automat și să transforme energia respectivă în ceva bun, benefic pentru ei. De ce nu este posibil? Pentru că există alegerea sufletului și nu putem să încălcăm liberul arbitru. Ok? Deci sunt suflete și programe pe care noi nu le cunoaștem, sunt destine pe care noi nu le știm, sunt alegeri pe care sufletele, spiritele, ce știu eu, le-au făcut, că au fost păcăliți, că nu au fost păcăliți sau ce s-a întâmplat. Noi nu avem dreptul să încălcăm liberul arbitru al nimănui. Aici este cheia. Deci, în momentul în care sufletul unei persoane caută ieșirea de acolo, ne va găsi. Sau va găsi altă formulă, ok? Și va transforma, va transmuta, pentru că ăsta este diamantul din interior, ăsta este cristalul, da? Ăsta este spiritul divin, asta este chestia despre care inclusiv Isus a vorbit ca fiind cristalul din interiorul nostru, da? Cristicul din noi. Deci, de aceea, nu putem să lucrăm decât pe noi înșine, dar să nu uităm nicio secundă că absolut tot ceea ce lucrăm noi cu noi înșine influențează întregul sistem. Te-ai gândit la asta? Evoluția ta înseamnă evoluția sistemului, a întregii rețele de suflete. Pentru că nu e momentul în seara asta să discutăm despre clone, despre blablauri. Hai să lucrăm pe chestiile care ne apasă, da? În momentul în care reușim să trecem mai sus, cu un nivel, cu două, vom avea și puterea și timpul să facem chiar mai mult. Prima noastră grijă este să ne ridicăm cu responsabilitate din groapa în care suntem fiecare dintre noi. De ce spun cu responsabilitate? Fiind conștienți de faptul că orice evoluție a noastră personală înseamnă, în primul rând, din punct de vedere transgenerațional, toți cei de același sânge cu noi vor avea parte de vindecarea noastră. Noi, în momentul în care ne vindecăm, ne ridicăm practic frecvența, asta este vindecarea, da? Odată cu noi, modificăm și ADN-ul. ADN-ul pe care l-am moștenit și care există în conștiința universală, da? Deci aici este responsabilitatea noastră. Odată ce am aflat că prin noi, prin munca noastră personală, practic, sprijinim toată creația, atunci suntem responsabili să o facem, da? Iar egregorul suferinței, nu cred că în această matrice, în acest matrix și în acest timp, va putea să fie dizolvat. Asta este. Să nu uităm că noi trăim într-un timp binecuvântat, într-un spațiu binecuvântat, da? Și nu mă refer aici doar la România, ci mă refer la toate țările în care oamenii au cât de cât drepturi, chiar dacă suferă, da? Dar gândiți-vă la Afganistan, gândiți-vă la, nu știu, alte țări ale lumii, uite, India, de exemplu, unde familii întregi, generații întregi se nasc și mor pe stradă, da? Acolo, cum să radichez suferința?
Poți lucra, da, și cu tot ceea ce tu lucrezi, ajuți și pe ei. Este efectul fluture, da? Știe toată lumea despre ce e vorba cu efectul fluture, ok? E cineva care nu știe? Se pare că nu. Um, Cum mai funcționează egregorul suferinței? Ți-am răspuns la întrebare? Scuză-mă. Mădălin, ți-am răspuns la întrebare. Oarecum. Ce-ți lipsește la răspuns? Aș mai avea alte întrebări, dar intrăm în alte mai avansate și încă nu e timpul. Ce se întâmplă? Noi aici nu facem cursuri, da? Cursurile se fac în academie, le face Emanuel. Eu nu mă simt în măsură să fac cursuri. Încerc să lămuresc până la nivelul la care, um, să zicem, este necesar pentru exercițiul pe care noi îl lucrăm. Ok? Bun. Pentru cursuri, deocamdată, cel puțin anul ăsta, nu vreau să fac până nu se rezolvă inclusiv Anastasia. Eu vreau să știu că toți cei cu care lucrez sunt rezolvați 100%. După aia pot să mă apuc să fac cursuri. Până atunci, eu consider că încă mai am de lucrat și de experimentat. Ok? Dar, dacă ai astfel de întrebări, poți să le pui pe grup și în măsura în care poți sau alt coleg care poate știe mai mult decât noi, da? O să-ți dea și el opinia lui, ok? Că doar de asta e grupul nostru. De asta vrem să creem, să manifestăm conștient, da? Mai aveți întrebări până aici? Ok. Hai să vedem cum funcționează egregorul suferinței, că din ce e constituit, ne-am înțeles. În primul rând, v-ați dat seama că se alimentează din emoțiile celor care suferă. Asta 100%. Dar, cel mai mare necaz al nostru este că creează bucle repetitive. Vezi, Anastasia? Vezi, Raluca? Egregorul cere energie. Și cum poate să ia de la tine energie? Repetând și creând acele șine. Ce e cel mai rău este că se transmite transgenerațional. Deci, noi l-am moștenit, noi l-am dat mai departe. Treaba foarte bună pe care o reușim să o facem este că pentru cine are copii, da, în momentul în care reușești să te deconectezi de la tine, da, să te deconectezi pe tine, nu vei reuși în totalitate să-l deconectezi pe copilul tău, dar 40% va fi rezolvat. Îi mai rămâne lui ca muncă personală, dacă și celălalt părinte s-ar elibera din egregorul suferinței, atunci copilului i-ar rămâne doar 20% de lucrat individual, pentru că atât este conexiunea și moștenirea energetică mamă-tată pe linie transgenerațională. 20% este creație proprie în în această viață, în această manifestare. Acum, care sunt tipurile de egregori ai suferinței? Deci, grupuri în cadrul egregorului mare al suferinței. În primul rând este suferința fizică, da? Ce este pe corpul fizic. Și aici intră boli, dureri, accidentări, disconfort, tot ce gândiți pe care îl simțiți sub formă de durere, deci sub forma a ceva palpabil, da? Chiar și frica. Frica de moarte, frica de a sta singuri, frica de a, da? Vine de aici, din suferința fizică, conectată însă cu egregorul suferinței emoționale, care îți aduce pierderi, deci mă refer la manifestări de pierderi, respingeri, lipsă de iubire. Apoi vine egregorul suferinței mentale și aici vorbim doar de cei mari. Unde sunt gândurile obsesive, autocritica, vinovăția, rușinea.
Apoi este egregorul suferinței spirituale, unde este sentimentul de separare de divin, de lipsă de sens, de lipsă de direcție în viață, de orice aș face nu reușesc, da? Apoi sunt egregorii colectivi ai suferinței, da? Pentru că ăștia sunt în afară de faptul că sunt doar colectivi, sunt și individuali foarte puternici, da? Ei acționează ca și egregori individuali care vin transgenerațional, conectați la... E ca și cancerul. Ați văzut vreodată cum e rețeaua, la cum se creează nodulii în cancer și cum sunt conectați între ei? Nu știu dacă ați văzut vreodată vreo imagine de felul acesta, pentru că așa arată. Apoi, peste toate acestea, sunt egregorii colective ai suferinței, războaie, pandemii, crize economice. Da? Am avut și noi o pandemie pe care am simțit-o. Ce a fost? O formă din egregorul suferinței. Un program, dacă vreți, o ecuație de acolo. Crizele economice sunt tot de acolo. Egregorul sărăciei și al lipsei, da? Care se manifestă pe o cantitate imensă din populația globală. Apoi este egregorul sacrificiului, care este atât de puternic în egregorul suferinței, pentru că de fiecare dată suntem învățați, întărite, da, convingerile astea care vin transgenerațional că trebuie să meriți, să suferi ca să meriți ceva, da, deci e băgată direct suferința și mai este dat de ceva, practic, energia de schimb, da, este asociată în subconștientul nostru tot cu suferință, da? Pentru că dai ceva de la tine, trebuie să dai ceva ca să primești, da? Deci, cam asta este încrengătura și cum ne conectăm inconștient la egregorii suferinței. Păi, odată, prin credințe moștenite, prin credințe acumulate. Toți din familia mea au suferit, deși eu trebuie să sufăr. Dacă familia mea nu a avut, de unde să am eu acum? Da? Conectarea la egregorul sărăciei. Dacă nimeni nu are, cum să am eu? Apoi, prin emoții repetate, da? Nu știu, frica, rușinea, vinovăția, mm, ar mai fi, dar nu mi-amintesc eu acum. Dar cred că ați înțeles foarte bine. Foarte important, suntem conectați între noi. Apartenența la grupuri care trăiesc în vibrația suferinței. Ok? E foarte important cu cine vă conectați. Cu cine vă conectați la ce mod? Pentru că oricum suntem interconectați cu toții. Dar, practic, cui dați atenție, da? În momentul în care dai atenție unui grup, dai atenție unor persoane, da? Atunci tu, practic, te conectezi vibrațional cu acea persoană sau cu acel grup. Și pe principiul egalizării presiunilor, dacă e vorba de o presiune foarte joasă, da? Tu nu faci decât să contribui la, la nevoia lor, da? De hrană emoțională și ce faci? Universul nu știe altfel decât să o înlocuiască cu suferință. Asta este. Îmi pare rău, de multe ori asta este privită ca cum, domne, nu ți-e milă de ăla? Cum, domne, nu ți-e milă de ăla? Nu, nu mi-e milă. Dacă pot să fac ceva pentru el, îl fac, dar fără să-mi fie milă. Da? Deci aici mă refer la o altă persoană care suferă. Da? Nu mă conectez cu suferința acelei persoane. Aici e foarte dificil de găsit linia de trecere. Dar e un exercițiu la fel ca oricare altul. Deci, dacă o persoană suferă, nu intrăm în compasiune, ajutăm cu tot ce putem, pentru că suntem conștienți de faptul că noi avem o energie vibrațională mai înaltă, da? Și în momentul în care conștient noi dăm o mână de ajutor ca și celălalt să urce, nu dăm de la noi. Deci când dăm conștient o mână de ajutor, da? De ce a apărut persoana asta care
are nevoie de ceva de la mine în viața mea. De ce a apărut? Simplu, pentru că eu am. Și în momentul acela eu trebuie să mă încarc cu recunoștință că eu am. Da? Eu sunt recunoscător. Ce face recunoștință? Îți saltă vibrația, ți-o duce la ceruri. Ce faci în momentul ăla? Tu, pentru că te-ai gândit la acea persoană, că nu are, și ți-ai dat seama cât de sus ești tu, tu îi ridici într-un fel vibrația. Cu siguranță, dacă poți, din punct de vedere fizic, să-i oferi și ceva. Poate îl ajută banii, poate îl ajută un sfat bun, poate îl ajută o îmbrățișare. Fă-o, dar nu de milă. Pentru că în momentul în care manifesti milă, te-ai dus jos. Da? Aici este, să zicem, poate ceva ce se învață prin puțin exercițiu. Și eu am avut probleme de vinovăție până când am reușit să trec de chestia asta. Da? Mă simțeam vinovată că nu mă atașam de acea persoană și nu simțeam suferința acelei persoane. Da? Și mai sunt atașamentele energetice și stringuri direct la egregor, care n-au legătură cu alte persoane, cu alte... Da? Acum, ca să uh, tăiem cursurile astea energetice, stringurile, uh, atașamentele energetice, da? În primul rând, trebuie să fim conștienți că ele există. Le recunoaștem influența, da? Le recunoaștem, le aducem în față. Le recunoașteți? Acum vă întreb și aștept răspunsul de la fiecare dintre voi, pentru că dacă nu le recunoașteți, nu le puteți tăia. Ele există. Vreau să aud opiniile voastre. Nu Păi avem cum să le niciun plan. recunoaștem dacă eu nu am idei care, cum... E că încerc să mă gândesc și nu-mi vine nimic în cap. Cum se... Mai dă-mi vreo idee ca să înțeleg de ce să mă leg. De suferință, Iova, Păi de da, suferință. Da? Deci suferința asta se întâmplă pentru că egregorul se hrănește din suferința ta. Da? Și atunci, în viața ta, se manifestă situații astfel încât tu să suferi. Pentru că toată energia asta din suferința ta hrănește egregorul. Îl hrănește. Așa cum ne hrănim noi cu mâncare, așa se hrănește egregorul cu suferința noastră. Ai înțeles acum? păi am înțeles, dar pe ce Adică facem? avantajele pentru care eu sufăr, adică dacă pățesc ceva, care sunt toate avantajele că am pățit lucrul respectiv? Nu, Nu. nu, nu. Nu, este vorba despre faptul că îți dai seama că asta este structura. Și ca să nu ți se mai întâmple lucruri care să te facă să suferi, trebuie să te deconectezi de la chestia respectivă. Înseamnă să fii conștient de emoțiile care ți le creează, pe care le simți în acel moment. Dacă tu Când ești ești bine, conectat la egregorul suferinței, da? da, exact. Uite, s-a creat un egregor imens, planetar, cu moartea speakerului ăla Kirk, James sau cum îl chema, da? Care, până la urmă, el nu a fost asasinat, dar sunt multe de zis. Așa că s-a creat un egregor. Cine îl cunoaște, pe toți i-a afectat dintr-un anumit punct de vedere. Eu nu l-am cunoscut, bărbatul meu îl cunoștea, îl urmărea, a fost afectat, am văzut și eu video respectiv, un pic am fost și eu afectată. Și uite așa, se creează egregorul ăsta de suferință planetar. Și toate lucrurile astea care sunt importante și pe care se mediatizează, sunt făcute intenționat ca să scadă vibrația
populației globale, Ca să hrănească egregorul entitățile, suferinței. Păi care e egregor. Da, aceeași chestie înseamnă că e acum cu războiul ăsta. Să vezi corect. persoanele la Bună Moldova, e dimineața! acum Ziceam că le știți pe astea. Bolile. Pandemia, totul. E o Mm. minciună și e o frică. Frica Da, dar unui iată, asta vreau să zic, că lumea acum are frică, iată, la noi la Moldova, sunt speriați că iată vine, ia că o văzut un avion că zboară, ei deja sunt că vine, gata, avia, că vine Ei, războiul. din asta vrem noi să ieșim în seara asta. Deci Mhm. important e să Doamne ajută, hai să ieșim. conectați. Deci de unde ieșim noi acum? E cineva care n-a înțeles? Din ce ieșim noi acum? Mă, fraților, noi nu ieșim acum din găoacea noastră. Noi suntem curajoși și ieșim din rahatul ăla mare. Înțelegeți? Îți trebuie curaj pentru chestia asta. Îți trebuie, cum să zice, ce-ți trebuie? Sau? Ok? Deci facem parte dintre deschizătorii de drumuri. Gândiți-vă bine, ieșirea noastră acum din egregorul suferinței în grup va crea o gaură și un precedent. Ok? Pentru că, vă spun de ce. Din câți mari maestri am urmat și timp de 30 de ani, credeți-mă, că chiar am văzut mulți, am lucrat cu mulți, am învățat de la foarte mulți. Bă, niciunul nu are curaj să se ducă până acolo. Niciunul n-a făcut grup cu ieșirea din suferință. Niciunul n-a vorbit despre copleșire, despre faptul că e prea mult. Nu. Toți au zis acolo, în bucățica ta, în bucățica ta. Nu, nene, hai să vedem dacă suntem în stare. Și știți de ce? Cel mai important lucru pe care îl aveți de înțeles din asta este că toată creația a fost creată ca să fie la dispoziția noastră. Băgați-vă în cap chestia asta. Tot ceea ce există, sfinții, demonii, toate entitățile astea care ne agresează au fost create ca să ne servească și ne-au băgat pe gât că, de fapt, ei sunt stăpânii și noi suntem sclavi. Oameni buni, treziți-vă! Noi suntem stăpânii, ați înțeles? Ok, da, da. Entitățile astea care mișună pe aici, dacă le spui stop joc, ăsta e jocul meu, ok? Eu te las pe tine să trăiești, să faci ce vrei. Nu-i treaba mea. Nu știu eu exact ce misiune ți-a dat ție Creatorul, dar eu știu că misiunea mea este să stăpânesc. Ați mai auzit chestia asta până acum? Ce scrie în Biblie? Biblia e plină de adevăr și de minciuni în egală măsură. Vă spun eu ce scrie. Dumnezeu a zis, creșteți și înmulțiți-vă, stăpâniți pământul. Ce facem noi? Nu suntem în stare. Pentru că au venit alții de afară și au zis, bă, și noi am fost creați. Auzi, de mulțit ne mulțim. Da, Numai dar nu stăpânim. stăpâniți pământul. Da, asta Da, înseamnă. asta Asta mă înseamnă. Să stăpânești creația, pentru că acolo e spus pământul, da? Dar este de fapt creația. Ok? De ce vă spun lucrurile astea? Pentru că avem dreptul să ieșim din egregor. Nu trebuie să ne fie frică că aoleo, că ne bate Dumnezeu, aoleo, că trebuie să stăm acolo. Nu. Noi trebuie să ieșim de acolo, da? Și să facem o gaură ca să iasă și alții. Ai înțeles, Mădălin, cum stă treaba? Egregorul n-a fost creat de noi. A fost să zicem, ca o ecuație matematică de potențial, da? Numai că s-a găsit nu știu,
un alien care a zis, am găsit păpică, ia să-i bag eu pe ăștia aici, că uite, tot am o variabilă și variabila e fiecare persoană care vine într-un corp fizic, ia să-l bag aici, îi dau eu ceva să fie acolo. Înțelegeți acum? Asta înseamnă împuternicirea, înseamnă să ne întoarcem înapoi și să înțelegem că odată ce ieșim din egregorul suferinței, nu ne-am rezolvat toate problemele. Nu. De-abia de aici începe povestea frumoasă a vieții noastre. Pentru că după ieșirea din egregorul suferinței, după aia mai trebuie să ieșim din niște egregori, da? Vom lucra pas cu pas. De ce vom lucra pas cu pas? Pentru că în fiecare dintre noi există cicatrici, există urme și vom avea nevoie de regenerare. Nu vă gândiți că va fi ceva dificil. Nu vă gândiți că o să vă doară ceva. Nu vă gândiți că o să vă hăbăuciți de cap. Din contră, veți avea claritate. O să vedeți, nu vă spun de acum exact ce și cum, ce aștept să spuneți voi cum se întâmplă lucrurile pentru voi. Dar asta este ideea. Până aici, suntem de acord? Sunt întrebări până aici? Nu, tot clar pentru mine. Dacă Să nu sunt, facem pasul. dacă suntem de acord până aici, vă rog să faceți o alegere conștientă. Formula este: aleg să mă eliberez acum de orice conexiune și curs energetic cu egregorul suferinței. O să vă scriu imediat și puteți să-l spuneți cu voce tare. Ar fi ideal, dacă nu vreți să vă audă și ceilalți, da? Spuneți-l cu microfonul închis, dar spuneți-l tare pentru voi, ca să intre în voi această intenție. Ok, v-am scris-o. O să opresc înregistrarea aici, prima parte, ca să ocupe mai puțin spațiu și să pot să vă trimit. Și partea a doua o să reiau înregistrarea. Ok?